Bună ziua! Sunt dr. Cristian Bădulescu, cu specializare pe cardiologia veterinară și am venit astăzi la Premiul Vet Constanța pentru a face examene cardiologice. Recomand examenul cardiologic să se facă la câini, să zicem la toți câinii care sunt peste 7 ani, chiar dacă nu prezintă semne clare de probleme cardiace. Pentru că 7 ani poate fi o vârstă la care încep problemele cardiologice. Iar la pisicuțe recomand să se facă un prim examen cardiologic în jurul vârstei de 9-10 luni pentru a exclude bolile congenitale. Dar cel mai important de a exclude cardiomiopatie hipertrofică, care pot să spun că face ravagii în rândul pisicuțelor. Indicat pe la vârsta de 9 luni să se facă o dozare de ProBNP, se numește markerul. Și dacă acel marker este mărit, să se facă și un examen cardiologic amănunțit pentru a vedea dacă într-adevăr sunt semne de cardiomiopatie hipertrofică. Cu cât așteptăm mai mult, cu atât semnele bolii nefiind vizibile, boala evoluează. Se mai numește și silent killer și la un moment dat, undeva pe la 7 ani, animalul moare subit și nu știm de ce a murit.